Ne salut! E 11 noaptea și m-am gândit că este timingul oportun să mă apuc să filmez chestia asta. Ce regrete am față de medicina de familie? Ca să vă dau un pic de context, sunt rezidentă în anul 2 pe medicina de familie la Mureș, teoretic, practic la Miercurea Ciuc. Sunt de Miercurea Ciuc, cred că cam toți știți chestia asta. Da. Ca să vă dau încă un pic de context, când am luat medicina de familie, am surprins pe foarte multă lume, pentru că eu inițial voiam să fac parte chirurgicală. Nu contest faptul că o să fac la un moment dat parte chirurgicală și parte chirurgicală. De ce n-am mai făcut chestia asta? Prima mea variantă, cred că până în ultimul modul, ultimele jumătate de an înainte să dau reziu, am vrut să fac, prima mea variantă era chirurgia plastică, a doua era chirurgia generală și a treia era medicina de familie. Cu capul meu de atunci. Și cred că în anul 6, dacă nu mă înșel, am avut modul de medicină de familie. Și înainte nu mă gândeam că o să fac medicină de familie, sincer vă zic. Pentru că aici intervine regretele. Regretul că ești tratat ca un rahat de pacienți, de colegii tăi, care sunt și specialiști pe o anumită chestie, pentru că se zice medicul specialist, că pleci de la medicul de familie la medicul specialist. Medic specialist înseamnă orice medic care și-a dat examenul de specialitate. Așa, doar ca o paranteză. Ești considerat rețetar și vine lumea la tine numai pentru scutiri. Dar dacă stăm să analizăm un pic, în afară de urgențe, niciun medic n-ar trata absolut nimic fără medicul de familie. Nu mă zic. Și da, într-adevăr, e o discuție foarte, foarte amplă, pentru că sunt foarte mulți medici de familie care efectiv îi doare de tine și se uită la tine și zice, nu știu, du-te la dermă, du-te la chirurgie, nu știu ce ai, du-te să te verifice altcineva. Medicina de familie, nu zic chestia asta doar pentru că sunt eu rezident pe medicina de familie. Medicina de familie e foarte grea. E foarte grea dacă vrei să o faci ca lumea. Tu trebuie să știi din fiecare și se zice că trebuie să știi din fiecare câte puțin. Nu! Trebuie să știi din fiecare ca lumea. Și e foarte grea că sunt desconsiderați medicii de familie. În fine, să revenim. Și în anul 6 am avut stagiul de medicină de familie, unde am dat de niște oameni extraordinari. Deci eu n-am dat în toată facultatea de atât de mulți oameni faini la o singură catedră. Foarte multă empatie, foarte multă grijă, îți explicau, făceau niște cazuri clinice la stagiul de medicină de familie, deci efectiv, așa ca o chestie foarte funny din facultate, oamenii care spuneau că nu țin cont de prezență, ăia erau cei mai buni profi. Îți explicau super fain și te făceau să vrei să mergi. Și nouă ni s-a zis de către unul dintre medicii cu care am lucrat, la stagiu ni s-a zis, măi, eu nu țin cont de prezență. Faceți ce vreți. Aveți grijă să nu intrați în probleme cât avem stagiu, dar cei care veniți, aia care vă interesează și vreți să învățați. M-am dus la fiecare stagiu. La fiecare stagiu de la el. A fost extraordinar, adică efectiv ne lua așa ca pe proști. Deci ca pe proști. În sensul cel mai bun. Că uite, dacă ai un pacient care îți vine cu chestia asta, trebuie să te gândești la asta și la asta și la asta și poți să-i dai tratamentul ăsta sau ăsta sau ăsta și trebuie să le iei ca un întreg și tot timpul era chestia asta de tratament holistic. Super. Deci am avut oameni foarte faini. Și asta m-a făcut să regândesc un pic variantele mele.
Eu încă eram super focusată pe partea chirurgicală, dar cumva era varianta a treia. Medicină de familie. Și a mai trecut timp, mai nu știu ce, și s-au scos, cred că, dacă nu mă înșel, 4 posturi, când s-a afișat toată chestia cu rezidențiatul și așa mai departe, s-au scos 4 posturi. Pentru cine nu știe, diferența între post, rezidențiatul poți să-l iei pe loc sau poți să-l iei pe post. Pe loc înseamnă că după ce termini rezidențiatul, practic tu n-ai un loc de muncă asigurat, tu trebuie să dai concurs dacă se scoate post undeva, prin anul 5 și, 4-5, în principiu în ultimul an. Și, practic, așa ți ocupi. Așa îți găsești un loc de muncă stabil. Dacă te duci pe post, practic, tu după ce termini rezidențiatul, ai un loc de muncă asigurat. Ok. Și s-au scos 4 posturi de medic de familie. De obicei nu se scot, adică tu ca medic de familie poți să-ți deschizi cabinet, adică nu prea contează neapărat dacă iei loc sau iei post, dacă știi că ai bani să-ți cumperi pacienți, pentru că asta se întâmplă de obicei. Practic, este foarte legal să vinzi pacienții tăi. Poți să-i donezi, efectiv să se dea de la un medic la altul, cum ar fi normal, dar practic poți să-i și vinzi, în fine. Și s-au scos astea 4 locuri în Harghita. Eu când eram plecată la Bistrița, în perioada în care a început COVID-ul, prima parte am stat la Cluj singură și așa ca un background, să zicem, tati când am plecat de acasă, la facultate, mi-a zis, fai ce bine că am scăpat de tine. Și am zis, las că o să plângi tu după mine. Și, efectiv, cred că în prima an de facultate venea de 2 ori pe săptămână la Cluj. Sau minim o dată pe săptămână. Și... într-un fel mă stresa chestia asta, adică și dacă nu veneau în fiecare săptămână, la 2-3 săptămâni veneau la mine la Cluj și, eu în primii ani voiam să ies în oraș, voiam să ies cu prietenii în weekend, chestii de genul ăsta. Și după aia a venit pandemia și mi-am dat seama că, hopa, parcă e cam nașpa când nu vine de la tine. Parcă le simt un pic lipsa. Și după ce s-a terminat starea de urgență, cred că era, că nu puteam ieși din casă, am venit acasă, am intrat în spital la Ciuc și, lucram, stăteam la ei, făceam voluntariat, stăteam cu ei și între timp m-am înscris ca și voluntar pentru COVID. Și la sfârșit de la început de decembrie, eram la spital și la Ciuc, la spital, îmi plăcea foarte mult să merg cu domnul doctor Ionco, care era plastician, că avea așa multă răbdare și era foarte empatic și... Acum mai fac reclamă, să știți că e un medic foarte fain. Glumesc. Chiar e un om fain și un medic fain, dar nu-i fac reclamă că n-are nevoie, gen, e destul de bun încât să n-aibă nevoie de reclama mea. Și lucram foarte mult cu el și la un moment dat știu că mi-a sunat telefonul, cred că era o vineri sau ceva de genul. Și mi-a sunat telefonul, eram în camera medicilor. Bună ziua, știți, suntem de la București, v-ați înscris pentru voluntariat COVID, eu uitasem, deci mă înscrisesem tare de mult. Și uitasem și, că aveți ales dintre Gorj, Vrancea, nu știu, ceva județe în astea, Mureș și Bistrița. Și la Mureș era destul de haos și m-am gândit la Bistrița. Și mai aveam încă un prieten care era din Bistrița, care și el se înscrisese și am vorbit cu el și am zis, hai că mergem la Bistrița. El e din Bistrița. Și am zis, hai că merg la Bistrița. Și eu am început să vorbesc chiar cu Cipri, cu actualul meu prieten. Am început să vorbesc din nou cu Cipri pe 11 decembrie. Și totul bine frumos, nu știu ce.
Eu pe 16 decembrie am plecat la Bistrița. Pe COVID. Și nu știam exact cum o să fie. Era haos. Deci, efectiv, era haos. Și nu știam, mă întorc acasă de Crăciun, nu mă întorc acasă, o să fiu pe COVID dacă le duc alor mei. Ce dracu fac? Și pe COVID am fost vreo 3 luni jumate, 4. Am fost pe ATI. A fost o experiență foarte faină. Eu, cumva, din anul întâi de facultate, am început să merg pe ATI cu ajutorul unei doamne asistente și cumva, în primii 2 ani mă gândeam să fac și ATI, dar după aia mi-am dat seama că nu e pentru mine. Adică nu-mi plăcea atât de mult. Și în fine, am stat cu 3 luni jumate, 4 pe ATI, după care am mers tot pe chirurgie. M-am transferat pe chirurgie. Și pe chirurgie mergeam pe chirurgie generală și mergeam și pe plastică, cu doamna doctor Albu. Și, mi-a plăcut super mult, foarte fain, totul bine frumos, doar că mi-am dat seama de o chestie. În momentul în care stăteam foarte mult în picioare, începea să mi se facă rău. De fapt, nici măcar foarte mult în picioare. Dacă stăteam în picioare, mi se făcea rău. Mi se umflau picioarele foarte tare. Abia puteam să-mi scot papucii când ajungeam înapoi de la spital. Da, mami. Și efectiv mi se făcea rău, aveam senzație de leșin. Dar n-am leșinat niciodată în viața mea. Și mi-am dat seama încet că tot se întâmplă chestia asta. Eu la început credeam că, când am început să merg în spital, pentru că nu e o chestie că mă laud sau ceva, dar din anul 4, când am început cu chirurgia, eu, în loc să mă duc în oraș vineri seara, sâmbătă, duminică, eram în spital. Și eu atunci am crezut că e anxietate sau ceva. Pentru că am avut și anxietate la un moment dat și depresie. Așa, în fine, asta e altă poveste. Și credeam că e anxietate și de-aia am senzația de rău și așa mai departe. Și ulterior mi-am dat seama că nu. De fapt, e o problemă când stau în picioare. Și ăsta e unul dintre motivele principale pentru care am ales medicina de familie în locul chirurgiei. Tocmai senzația asta de rău, care cred eu că e ceva hipotensiune ortostatică, adică îmi pică, mi se prăbușește tensiunea când stau în picioare. Nu e diagnosticată, toată lumea zice că e ok, dar mie tot mi se face rău și mi se umflă picioarele. Și am zis că, băi, ce fac? Adică o să fiu în operație și o să mi se facă rău și o să pic, nu se întâmplă niciodată chestia asta, repet, doar că mi-era foarte greu psihic legat de chestia asta, adică tot timpul mă gândeam, băi, dacă mi se face rău și cad, dacă desterilizez aici, ce naiba fac? Și, cum am zis, ăsta e unul dintre motivele pentru care am ales medicina de familie în detrimentul chirurgiei. Un alt motiv este că chiar anul trecut, când am dat eu rezii, domnul dr. Ionco, plasticianul de la Miercurea Ciuc, a plecat la Cluj și, practic, spitalul a rămas fără plastician. Și am zis, păi eu ce fac acum? Dacă nu este plastician, sigur, post de rezident nu se scoate dacă nu ai un specialist în spital. Eu ce fac? O să stau la Cluj? Cumva eu voiam foarte mult să mă întorc acasă. Și am zis, ok, nu, super. Asta a fost un alt motiv. Și nu știu, cred că cam atâta e. Adică principalul a fost că mi-a plăcut foarte mult la facultate și mi-am dat seama cam cât e de vast. Al doilea motiv a fost că s-a scos post. Nu știu dacă am terminat ideea asta. Al doilea motiv e că s-a scos post, un post la DSP și 3 posturi la ambulanță. Unul în Miercurea Ciuc, unul în Cristuri și unul în Gheorgheni. Eu clar îl voiam pe ăsta de la Miercurea Ciuc pentru că de aici sunt eu. Și cumva e foarte incertă chestia asta. Îți găsești pacienți, îți dă cineva pacienți, ai bani să cumperi pacienți,
ai bani să-ți cumperi sau să-ți închirie spațiu. E o chestie așa foarte variabilă și chestia asta cu postul, cumva pe mine m-a ajutat foarte mult. Adică cunosc multe cazuri în care oameni super buni s-au dus pe loc și după aia nu și-au găsit loc de muncă și s-au apucat de-al doilea, de-al treilea rezidențiat, ceea ce e groaznic, nu? E groaznic. Și asta a fost al doilea. Al treilea era senzațiile mele de rău și umflate de picioare. Al patrulea că voiam să mă întorc acasă și nu puteam să stau acasă dacă practic nu era medic specialist sau primar aici, de chirurgie plastică. Pe chirurgie generală nu prea eram foarte încântată, adică nu... Mi-a plăcut foarte mult pe secții, că am fost și la Ciuc și la Bistrița. Și lumea mă lăsa să fac, în principiu, multe chestii, dar n-am simțit niciodată că e pentru mine chestia asta. Adică îmi plăcea doar pentru că era chirurgie, era challenging și îmi plăcea manualitatea asta. Dar în rest nu, chirurgia generală nu, plastică era. Și am fost luată la întrebări de mai multe persoane că de ce medicină de familie și că tu ai vrut să te faci chirurg și până și ai mei nu m-au susținut deloc să fac medicină de familie. Tot timpul tata îmi zicea, da, ia-ți și tu o specialitate la rezi și eram, da, mi-am medicină de familie. Păi nu, ia-ți și tu să fii medic specialist. A fost foarte nașpa. O chestie foarte faină pe care chiar o iubesc, pot să zic, e faptul că eu acum sunt în a 7-a lună de rezi. Primele 6 luni se fac la cabinet. Am avut noroc să dau de 2 doamne. Eu tot timpul în facultate am crezut că-s proastă. Am crezut că-s proastă de bubui, nu că-s proastă de bubui. Și în momentul în care am intrat în cabinet, eu nu cunoșteam pe doamna doctor, nici pe doamna asistentă, nu știam cine sunt. Prima săptămână eram cele mai bune prietene și din a doua săptămână eu deja consultam și puneam diagnostic și ziceam tratament și chestii de genul ăsta. Într-adevăr, la tratament cu ajutor, dar am avut libertatea să gândesc, să consult, să acționez. N-am fost niciodată constrânsă că tu stai și fă foi sau tu n-ai voie să vorbești. Prima dată consult eu și după aia consult tu. Nu a existat niciodată chestia asta. Și au contat atât de mult. Și mi-am dat seama în cabinet, când am fost față în față cu pacientul, că, și asta nu e o chestie de laudă, nu mă laud sau ceva, dar, efectiv, dacă nivelul mării e aici, încrederea mea în mine, pe partea profesională, era aici. Deși n-am avut un punctaj wow la rezi, dar n-am avut niciun punctaj mic și am avut punctaj mai mare decât multă lume care era cu mult mai deșteaptă ca mine. Și efectiv m-a făcut să am încredere în mine, să-mi dau seama că știu foarte multe chestii, că nu-s proastă, că îmi place foarte mult ce mi-am ales și legat de chestia asta, cumva să fac o paralelă, eu acum sunt voluntar la ambulanță, medic voluntar. Practic am decis să merg la ambulanță mai repede, ca să nu mă trezesc peste 4 ani că eu trebuie să lucrez pe urgențe, practic pe prespital și eu nu știu ce să fac. Și mi-am dat seama acum, în timp ce fac ambulanță și cabinet, că
nu aș putea să aleg între cele două și că probabil o să continui să fiu super workaholic, adică probabil în prima parte o să fac una dintre ele ambulanță, pe viitor doar cabinet, pe viitor când o să fiu în vârstă, nu știu, dar ideea e că mi se potrivesc atât de bine astea două împreună că mă simt mega, mega împlinită și îmi oferă adrenalina și liniștea de care am nevoie. Paranteză again, aveam punctaj să iau plastică și chirurgie. Asta doar ca să fie treabă. Că nu am luat MF de nevoie și că atât o mai rămas. Cred că din tot clipul ăsta trebuie trase maxim 5 concluzii. Una, că e foarte important să vezi exact ce ți se potrivește, în ce crezi cel mai mult, dacă îți dorești familie sau nu. Pentru că o altă chestie, până să fiu din nou împreună cu Cipri, eu nu mă gândeam la familie. Pentru mine chestia nu exista. Adică nu mă refer la ei mei și mai departe. Familie la modul de să fiu cu cineva, pe viitor să fac copii, chestii ce nu există așa ceva. Deci nu. Deci e foarte important să vezi ce pentru tine, cât de dispus ești să dai all-in pentru carieră. Un alt avantaj e că practic, chiar dacă eu sunt la ambulanță, care e o instituție și așa mai departe, e foarte rar adică spre deosebire de spital, nu trebuie să-ți strici sănătatea psihică pentru că vine unul și alta și așa mai departe cu problemele lui de acasă la spital și te freacă pe tine la cap. Trebuie să vezi exact dacă vrei post sau loc, trebuie să vezi dacă te riști, adică dacă îți dorești atât de mult o specialitate și o iei chiar dacă e doar pe loc, e super ok. Dar dacă nu ești sigur pe ea, părerea mea e că mai bine alegi ceva cu post. Nu, asta e părerea mea personală. 3. Ziceam că sunt practic la Mureș teoretic acasă, pentru că doctor Varga, care mi-e coordonator de rezi, îi nu de treabă, omega de treabă. Adică eu m-am întâlnit odată cu ea și totul trimit pe mail. Și Miercurea Ciuc fiind spital arondat, Centrul Universitar Mureș, practic pot să-mi fac aici, cred că 90% minim din stagii. Și e foarte fain, pentru că nu se compară spitalul universitar cu spitalul județean. Deloc. Pentru că nouă ne zicea prof uman de la Pedi o chestie foarte bună. Bolile frecvente apar frecvent. Degeaba știi tu nu știu ce sindrom care apare la 1/1.000.000 de oameni când ție-ți vine, habar n-am, o rinită care habar n-ai ce îi și ce trebuie să-i faci. Punct. Pentru că dacă vrei să te specializezi, poți să te duci în centru universitar, dar dacă vrei să rămâi, de exemplu, cum sunt eu vreau să rămân în Miercurea Ciuc, cel puțin o perioadă bună de timp. Dacă vrei să te specializezi și să vezi boli mai patologii, mai complexe și așa mai departe, da, poți să te duci în centru universitar să înveți chestiile alea. A 4-a chestie, dacă ții medicină de familie, o să ții foarte mult hate. Din păcate. Dar eu sunt și genul de om care nu mă prea interesează. Așa de bine doar noaptea, e incredibil. Și chiar nu că sper, chiar cred că o să fiu un medic specialist. Extraordinar. Pentru că, după cum am zis, am avut noroc să dau de doamnă doctor Râsneac, care mi-a oferit multă libertate, mi-a oferit multă încredere și dorința de a învăța. Nu obligația, dorința de a învăța și de a ști cât mai multe chestii. Și 5.
Dacă intrați pe MediJobs sau scrieți competențe medic de familie, o să găsiți undeva la, sper să nu zic prostii, vreo 13 competențe pe care puteți să le faceți ca medic de familie. Adică, poți să-ți faci competență de prespital, ceea ce trebuiască să-mi fac eu pentru că sunt post la ambulant. Poți să-ți faci competență de CPU, de compartiment primiri urgențe, ca să lucrezi în urgențe. Poți să faci competență de eco. Poți să-ți pui în cabinet să faci spirometrii, să faci EKG, să recoltezi analize și să le faci acolo. Poți să faci partea de medicină paliativă. Poți să faci medicină școlară, sexologie, mai sunt câteva promit că nu le știu. Oricum, am ajuns la 9, cred, ceea ce cred că e destul de bine, nu? Eu zic că e ok. După cum am zis, poți să faci foarte multe chestii, trebuie să-ți dorești și să vrei și să ai pe cineva alături care să-ți dea încredere și să-ți dea aripi. Deci da, alegeți foarte bine ceea ce vreți să faceți. Cel mai probabil în 4 ani o să mai fac un clip de genul ăsta, când o să fiu specialist. Și da, momentan mie îmi place foarte mult și învățați pentru rezi, că e groaznic, e horror. Eu în ultimele 2 săptămâni nu mă plângeam. Efectiv, nu mă plângeam. Ultimele 2 săptămâni pentru mine nu au fost recapitulare, nu a fost nimic. A fost plâns și dezamăgire și anxietate și horror. Efectiv, horror. Nu vă bazați pe ultima perioadă. Că, nu știu. Sper să aveți noroc și să vă concentrați super bine, să fiți motivați și așa, dar eu am fost la pământ. Deci la pământ. Am zis că nu are eu. La modul ăla. Fun fact. Când mi-a zis nu, la rezi, practic, la rezi nu știu ce și după aia îți corectează lucrarea. Și când eram eu acolo în față și îmi corecta lucrarea, îmi zice punctajul și am întrebat-o pe doamna, vă bate joc de mine? Și se întoarce și mi zice, dar nu e ok punctajul? Și eram, e foarte ok, doamne, e foarte ok. Și am plecat de acolo și doamna a început să, doamnele a început să râd de acolo și eram, da. Am fi să vedeți pe Ani.arme.